Bă, hai, salut! Astăzi o să povestesc cum mi-am pierdut eu telefonul în taxiu. Nu știu, în 2021-2022, nu prea mai țin minte. Și, na, vizionare plăcută. Să dați și voi așa un like. Bă, era luni atunci când, când vreau să mă duc în oraș. Oare să mă duc și eu în oraș? Hai că mă duc dacă tot e Crăciunul. Hai că deschid și eu ușa. Ok, bă, hai că sun eu de la taxiu, nu mă duc pe jos. Chiar dacă e aproape, las că sun eu la taxiu. Hai că mă trebuie să vină taxiu. Bun. Hai că mă joc și o leacă. Pe ce să mai mă joc vere, că o veni taxiul. Bă, domnul, duceți-mă acolo la magazin în centru. Știți dumneavoastră acolo, tot în față. Știți și dumneavoastră că... Na. Aici, domnul. Mulțumesc, domnul, stați să vă dau banii, domnul, stați să vă dau banii. Poftim, domnul, poftim. Gata, puteți să plecați. Hai să-mi iau și o căruță. Bă, și hai să mă uit pe lista de pe telefon, că mi-am făcut eu o listă. Bă, unde-i mi telefonul? Unde-i telefonul? Bă, unde-i mi telefonul? Bă, nu, neapărat trebuie să mă duc la poliție. Bă, stai mă, dar cum? Oare l-am uitat acasă? What? L-am uitat acasă? Oai de cap. Aoleu. Oleu, ce să mă fac? Aici e închis sau doamna e la baie? Că văd că nu-i nimeni în magazin. Hai că o veni și doamna asta. Bă, o să-mi iau ceva de aici. Nu știu. Cred că o să-mi iau un suc. Nu mi-au de aici. Îmi iau o apă. Stați că mi-am luat apa. Bă, mai iau aici de un sandwich. Hai să vedem ce carne să mai iau de aici. Un pește. Nu, lăsați că mi-au carne. Oai, dar trebuie să fie cineva și aici. Nu știu unde dispar oamenii ăștia de la magazin. Cam atât, îmi iau și o înghețată. Cam da. Haideți, doamne, scănați-mi toate produsele. Ai de capul meu, bă, trebuie să mă duc la poliție, că mi-am pierdut, dar nu știu cum, bă. Telefonul nu l-am lăsat acasă, că eram cu el în mână, mi-am comandat taxiul. Și n-aveam cum să pierd telefonul. Trebuie să mă duc neapărat la poliție, efectiv. Gata, doamnă, mi-a scanat. Da, 122 de lei. Mamă, dar ce scump, îi! Poftim, doamnă, hai, poftim. Hai că trebuie să mă duc și omul la poliție. Cred că trebuie să fac o declarație din aia. Bă, domn polițist, deci mi-am pierdut și eu telefonul. Bă, dar domn polițist, nu știu cum, dar mi-am pierdut telefonul, cred că în taxiu. Deci mi-am comandat telefonul, n-aveam cum să mi-l uit acasă, că am dat comandă la taxiu. Bă, și n-aveam cum să uit acolo telefonul acasă și cred că l-am pierdut în taxiu, că eu am buzunarele așa mici, nu prea le am așa mari. Na, și ce trebuie să facem? Trebuie să dau o declarație? Da, haideți că vă conduc la sala de declarație. Ok. Aici, domnul. Ok. Și trebuie să presupun că trebuie să iau o foaie, nu? Ok, hai, gata că scriu acum. Ok, doamnă, hai că eu am scris, acum pot să plec. Ok, bun. Mersi.
Băi, trebuie să mă duc a doua zi la poliție să văd dacă mi-au recuperat telefonul. Da. Bă, băieți, nu știu, cred că cam o zi eu o să mă culc, dacă mă trezesc seara mă trezesc, dacă nu, ne vedem mâine. Mam, dar nu dorm așa bine în patul ăsta, trebuie să mă duc în celălalt pat. Care? Stați așa, bă, că... Hai că încerc să mă culc de data asta. Mamă, e ora 8 și... Ora 8 seara, bă, și eu... Nu știu, n-am chef să dorm. Cred că o să mă duc la poliție să văd dacă au rezolvat ei ceva. Stați leac. Am să mă duc pe jos că n-am telefon și nu pot să comand taxi. Bă, domn polițist, ați găsit telefonul? Spuneți-mi că da, vă rog. Da, acesta este telefonul. Care? Da, domnul polițist, ăsta e telefonul. Vă mulțumesc mult rău de tot. Mulțumesc, domn polițist. Haideți că o să vă las, că nu știu o să mă culc. O seară plăcută. Bă, haideți că de data asta nu o să mai comand taxi, că nu vreau să pierd iar telefonul. Deci, na. Bă, băieți, cam acesta a fost și episodul de astăzi. Adică v-am povestit cum s-a întâmplat mai de mult să-mi pierd telefonul. Deci, na, cam atât a fost episodul, deci... Adică, nu știu, poate o să mai postez eu videoclipuri, poate și săptămâna viitoare, poate și vinerea asta. Nu știu, că am luat și o vacanță și pot să postez mai mult, deci, nu știu. Ok, acum am să vă las, deci, pa, pa!